când sufletul tău neprihănit de dumnezeiasca iubire pentru Hristos a prins, atunci toate le-ai răbdat bucurându-te, strâmtoră rispite bătăi pentru faptele bune, cu acestea candelea ți-ai înfrumusețat, intrând la nuntă nestricăcioasă și veșnică a Dumnezeiescului mire, pentru noi te roagă acestuia. Minunat este Dumnezeu între sfinții săi, Dumnezeul lui Israel, când tu milostenie făceai, îți agoniseai un de lemnul în vasul sufletului tău, hrănindu-i pe cei sărași și îmbrăcându-i pe cei goi. Atunci și moarte mucenicească, Filofteia, ai răbdat din mâinile celui ce te-a născut. Pentru aceasta acum te bucuri în ceruri și te desfătezi totdeauna de rodul ostenelilor tale. Sfinților care sunt pe pământul lui, minunate a făcut Domnul toate voile sale întrânși. Când cuvântul lui Dumnezeu a strălucit în inima ta, Filofteia, mucenița lui Hristos, atunci lui tăi arăta mireasă cu adevărat, și ai strălucit cu podoaba dumnezeieștilor fapte, patimile tinerești veștejindu-le. Pentru aceasta venim cu râvnă fierbinte la sicriul moaștelor tale, dar de vindecări de la ei.